cadrul măsurilor de prim ajutor, voi prezenta poziția laterală de siguranță, o poziție ce facilitează respirația normală în cazul unei victime aflate în stare de inconștiență, dar în urma evaluării considerăm că respiră normal. Ca să ajungem la această măsură de prim ajutor, trebuie să stabilim dacă persoana este inconștientă și respiră normal. Începem cu primul lucru cel mai important, când intervii, siguranța salvatorului. Siguranța salvatorului, adică siguranța ta ca și salvator, să nu ajungi victimă lângă el. Pentru asta te asiguri înainte de a te apropia, te asiguri de mediul înconjurător, te asiguri chiar și de el că este posibil să fie un agresor. Dacă este sigur mediul să te poți apropia, atunci treci la următorul pas și anume stabilești nivelul de conștiință. Asta se face prin stimul verbal prima dată, strigi la el pur și simplu: "Alo, domnul, mă auzi?" Nu răspunde, ne apropiem și încercăm prin stimul tactil să obținem un răspuns. "Alo, domnul, mă auzi?" Nu-ți răspunde nici acum, înseamnă că avem o victimă aflată în stare de inconștiență. În acest moment cerem un ajutor din jur, poate să fie o persoană supraponderală și nu îl poți mișca dintr-un loc unde nu poți să faci anumite manevre, poate să fie într-o poziție în care nu poți să efectuezi manevre, poate să fie pe burtă sau așezat pe o parte și atunci trebuie să-l aduci cu fața în sus. Trecem la următorul pas, eliberarea căilor aeriene. O palmă pe frunte, de la cealaltă mână 2 degete sub bărbie și tragem capul în sus. În această poziție putem verifica calea aeriană. Dacă are ceva ce obturează respirația, scoatem cu degetul înfășurat în ceva și nu liber. Nu are nimic și trecem la următorul pas. B. Verificăm respirația. Timp de 10 secunde privim toracele, dacă expansionează, ascultăm respirația dacă există, simțim pe obraz, observăm că în 10 secunde am 2 respirații. În acest caz avem o persoană inconștientă, dar respiră normal. Pentru a avea siguranță că persoana nu va intra în stop cardiorespirator, vom așeza în poziția laterală de siguranță până când vor veni ajutoarele pe care le vom cere ulterior. Mâna apropiată de salvator o vom așeza la un unghi de 90 de grade față de torace. Mâna depărtată de salvator o trecem peste toracele victimei și o așezăm cu podul palmei pe obraz. Menținem cu această mână, pentru că la un pacient inconștient mâna va cădea înapoi. Piciorul, membrul inferior, piciorul îl flectăm și păstrăm contactul cu solul și tragem către noi. Nu lăsăm piciorul deasupra să oprească circulația, că nu știm cât va sta până când vor sosi ajutoarele. Capul îl dăm pe spate și verificăm dacă respiră normal. În acest mod va aștepta până ce sosesc ajutoarele de specialitate.